Codrin, lasă televizorul și ia și papă, că trebuie să mănânci și Erica. Nu e așa, Erica? Trebuie să mănânci și tu, da? Da, tati, vreau să mănânc, dar ce este de mâncare? Păi ce mănâncă și Codrin, tata? Este ciorbă de văcuță și este foarte bună. Ce zici, vrei? Dar nu vreau ciorbă, aș vrea ouă. Tati, da, ouă, să știi că i-am dat dimineața lui Codrin, i-am mâncat un ou și eu am mâncat unul, nu mai sunt. Ar trebui să mă duc să cumpăr. Nu-i nimic, tati, mă duc eu la magazin. Ce? Că doar nu este departe. Du-te, tata, tu, eu oricum mai am să-i dau mâncare lui Codrin și după aia vreau să-l bag la somn. Dar să ai grijă, da? Acum mă duc, tati! Mă duc să iau banii din portofel! Tata! Da, Erica! Vino repede, te rog! Tata, ce s-a întâmplat? Uite ce-am făcut! Ai spart ouăle! Vai de capul meu! Dar cum ai reușit, măi, tata? Nu-mi zic că te-ai împiedicat! Ba da, m-am împiedicat și am dat cu ele de pământ. Las, tati, nu-i nimic, am să mă duc să cumpăr altele. Asta este, se mai întâmplă accidente. Dar cum e posibil să se spargă? Unde trebuie să le pun ca să nu se spargă? Tati, sunt mai multe variante. Hai să facem un experiment, ce zici? Hai să vedem cum am putea transporta ouăle sau în ce le-am putea pune să nu se spargă. Da, vreau, dar pe aștept să văd. De exemplu, am putea transporta ouăle în șervețele, în hârtie. În hârtie? Da, în hârtie. Punem oul așa în șervețel, îl punem așa, este un mod de a-l proteja. Și să vedem dacă rezistă. Uite, l-am pus aici, stă așa și vom arunca să vedem dacă se sparge sau nu. Voi copii, ce spuneți? Se va sparge ouul în acest șervețel? Eu cred că da. Haideți să vedem. Voi arunca oul și o să văd dacă se va sparge. După cum s-a auzit... Eu ce am zis? S-a spart. Ce am zis? Se pare că asta nu e o variantă. Următoarea variantă. Ați văzut? Nu a fost bună varianta asta cu șervețelul. S-a spart. Și s-a spart. Așa că vom încerca următoarea variantă. Vom umfla balonul. Bineînțeles, vom pune oul înăuntru și să vedem dacă se va sparge. Ține puțin aici. Și băgăm. Oule, să nu te spargi. Așa, am băgat oul în balon, îl vom umfla și apoi, la fel, îl vom arunca să vedem dacă se va sparge. Stai, am eu o variantă mai bună. Spune. Să sufli așa. Cum? Cu o pompă. A, știu, da, până la pompă facem așa. Cred că ajunge. Oul este înăuntru, oul este aici. Ia!
Îl vedeți? Se vede. Ia vreau și eu să fac. Da, știu. Ține. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Așa. Haideți să vedem dacă varianta asta este bună. Uh-huh. Avem balonul, avem Erica și avem spațiu în sus să aruncăm. Haideți să încercăm. 1, 2, 3 și... Oh! Oh! S-a spart balonul! Iaul! Nu! No! Stați! Ia uitați! Ia uitați oul și bucăți de balon. La asta nu m-am așteptat. Cum să se spargă oul cu tot cu balon? Ia priviți. O, Doamne! Arată foarte bine. Deci, sigur nu este o variantă de a proteja oul. Da. Să trecem la următoarea probă. Ideea aia nu a mers. Deloc nu a mers. Ați văzut cum s-a spart balonul? Am și speriat, sincer să fiu. Acum ar trebui să... Tati, știu eu o idee. Ia spune, tata. Putem să facem o parașută. O parașută? O idee bună. Haideți să vedem. Am adus ustensile necesare ca să confecționăm o parașută. Avem un pahar. Punem oul aici. Deci, da. Haideți să vedem. Asta va fi parașuta. Priviți. Cam așa va fi. Punem oul aici. Cred că o să cadă. Și aruncăm. Mergem pe terasă să facem experimentul, să aruncăm afară, pe trotuar. Eu voi fi aici sus, iar tati va fi jos. Acolo. Oul pe trotuar. Am ieșit afară. Erica e acolo sus. Ești gata? Da. Da? Hai. Parașuta și... Ups. Se pare că... S-a spart! Ia priviți aici! Experiment eșuat! Erica! Da? Uite experimentul, tată! Nu! Ăsta este oul! Frate. Aia e parașuta! Deci, n-a ținut! Mai avem de făcut o probă, să vedem! Mai avem un ou! Cum putem afla dacă se sparge sau nu? Ce idee am putea mai... Tati, știu! Uite, văd niște balone în jurul lui Codrin. O idee bună! Și ce să facem cu baloanele? Că am făcut proba, am băgat oul în balon și s-a spart! Să punem baloane în jurul oului. Adică? Oul la mijloc și baloane de jur împrejur. Da! Ia uite, Codrin ne ajută cu niște baloane! Uite așa... Uite așa... Oh! S-a spart un balon! Uitați, am făcut multe baloane, uitați-mi! Ia uitați oul acolo. Sperăm să fie protejat. Mergem pe terasă să-l aruncăm din nou peste. Hai repede! Tati este jos. O să-i spun că o să-l arunc. Tati, îl arunc, e gata! Da, Erica, sunt gata! 2, 3 și... Baloanele nu s-au spart! Și oul a rezistat! Nu s-a spart! Este întreg! Îl pot arunca și eu așa odată! Super! Experiment reușit! Baloanele nu s-au spart și oul este întreg. Ia uite, 1, 2, 3. Taram, nu se spart baloanele. Oul a rezistat. Ia, tati, ia. Hai să spargem așa baloane. Oh, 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 oh. Oh, oh.
Este între... Da, oul nostru nu s-a spart, a rezistat, deci, în concluzie, putem merge la cumpărături de ouă! Stați un pic, aveam o problemă. Nu putem să mergem cu baloane la cumpărături. Asta așa este, într-adevăr. Erica are dreptate, nu putem merge la cumpărături cu atâtea baloane după noi ca să protejăm ouăle. Așa că, ce trebuie să facem să nu mai spargem ouăle? Adică, să nu ne împiedicăm. Să ne uităm ce este în față și să ne uităm în jos. Ideea este să fim atenți pe unde mergem și cum pășim. Să nu ne grăbim ca să spargem ouăle. Da, așa că dacă v-a plăcut episodul de astăzi cu experimentul nostru cu ouăle, nu uitați să dați un like.